O, prea milostivă Doamnă și crăiasă peste îngeri, care asculți cu răbdare ruga și ale noastre plângeri. Știm că ai adus în lume pe Dumnezeu nevăzut, prin Fiul născut din tine, pe Tatăl noi l-am văzut. Fecioară, împărăteasă, de Dumnezeu născătoare, tu ești minte îngerească și rază ruptă din soare, mireasă neprihănită și sălaș împărătesc. Îți cântăm cu veselie, imn ales, duhovnicesc. Tu ești chivotul în care se păstrează apa vie, bând din trânsa cu credință, sufletele reînvie. Ai fost, la plinirea vremii, palat al Duhului Sfânt, unde Tatăl cel din ceruri și-a spus ultimul cuvânt. De la momentul rusalic tu ai devenit grădină, unde îngerii din ceruri culeg crinii de lumină. Ești și cuibul dintr-o care vulturul dumnezeiesc a zburat spre înălțime cu tot neamul omenesc. Maică Sfântă, prea curată, cu putere negrăită, adâncimea nepătrunsă și taină nedeslușită, porumbița cea prea bună, fără pată sau cusur, ciocârlia ce se înalță spre a cerului azur, biserică nefăcută de o mână omenească, îmbrăcată în lumină și porfiră îngerească. Din țara făgăduinței ai adus strugurii cerești, vinul lor s-a pus în cupe prin cetele îngerești. Tu ne-ai astâmpărat setea din potirul plin cu har și ne-ai hrănit din pâinea vieții frământată pe altar. O Marie, Maică Sfântă, Fecioară prea lăudată, ai adus lumină în lume prin viața ta curată. Privește creștinătatea cu ochi milostivi de mamă și ajută fiecărui care numele îți cheamă. Roagă-te cu stăruință Fiului tău prea iubit, ca să ierte de păcate pe cei ce s-au pocăit, iar celor ce din iubire te cheamă în ajutor, le dăruiești sănătate și balsam vindecător. Acoperă și păzește pe toți creștinii din lume și ascultă pe tot omul care cheamă al tău în nume. Ferește-ne de cutremur, de necaz și de război, risipește toată ura, vrăjmășia dintre noi. Ocrotește ca o mamă neamul, credința și glia, că grădina ta, măicuță, este toată România. Lacrimați din rugăciune o preschimbă într-o ploaie, să curgă din munți în vale doar aghiazmă pe pâraie. Tot pământul României nu-l pierde din priviri, tu doar știi că glia țării înțesată de martiri. Mai ales, o Maică Sfântă, te rugăm să iei aminte de Biserica Măririi cu locașurile-i sfinte. Ea a fost răscumpărată prin moartea Fiului tău, de aceea, prea curată, tu păzești-o de cel rău. Credincioșii îi îmbracă în cămașă luminată, candela tu le-o aprinde din lumină necreată. Ajută și miluiește, ca pe cel mai scump ierarh, pe preafericitul nostru, Părintele Patriarh, pe mitropoliții țării, episcopi și arhierei, cler și credincioși ce poartă chipul lui Hristos în ei. Mântuiește, preacurată, pe cei care în tot pământul cu smerenie măsoară universul cu genunchiul. Tu, măicuță, atot sfântă, nu uita să pomenești pe părinți și frații ai noștri mutați la cele cerești. Fă să stea fără rușine înaintea lui Hristos toți cei morți străbuni ai noștri care au trăit frumos, să se odihnească în pace, contemplând pe Fiul tău, așteptând doar parusia și iubind pe Dumnezeu.
Așadar, Sfântă Fecioară, eu te rog ca să primești acest imn de preamărire după forme omenești. Cântăm astăzi în biserici, la aleasa-ți prăznuire, multe imnuri minunate, prea slăvind a ta venire. Astăzi, întreg universul îl învăluie misterul, simțind că a venit pe lume ceea ce ține în brațe cerul. Sfinții Ioachim și Ana, cei mai fericiți părinți, au purtat la ei în brațe cea mai sfântă dintre sfinți. Slavă ție, Maică Sfântă, începătoarea mântuirii, că ai deschis omenirii ușa îndumnezeirii. Primește cu bucurie smerita noastră cântare și trimite-ne din ceruri cât un dar la fiecare.